la 7. Neața bună! După cum ați văzut, Neața bună! Am făcut mici ajustări. Neața bună! După cum ați văzut, am ridicat stâlpii de la parter, am făcut mici ajustări. Casa este un pic de tot spre drum, nu este perfect în boloboc și o să folosesc un sistem de chingi să o îndrept ca să pot să pun contravântuirile să fie dreaptă și să ne dea bine în boloboc. Pentru că dacă o las așa, diferența e foarte mică. Poate mulți constructori așa ar lăsa-o, dar eu nu vreau, dacă tot pot să fac această modificare. Nu știu, dacă te fură 1 cm jos, până sus s-ar putea să te fure 3, 4, 5 cm și în momentul în care ajungi să faci acoperișul nu înțelegi de ce nu-ți dă nimic drept. Așa că hai să-i dăm drumul la treabă. După cum spuneam că n-am mai legat niciodată o pingă, se și vede acest lucru pentru că nu mi-a ieșit. Trebuie să o leg exact invers. Trebuie decât foarte puțin. După cum vedeți, acum ne dă bine. Bun, am reușit peretele din spate să-l aducem în boloboc. Hai să vedem și peretele din față cum reușim să-l prindem. Să fie un pic mai dificil, că trebuie să bat un par ceva de care să leg chinga, pentru că acolo nu avem o cisternă de care să ne legăm, dar găsim o variantă. Și am găsit și soluția destul de repede. Cred că mă pot lega cu chinga de aici, de stiva mea de lemne. Să sperăm că nu mi-o răstoarnă. Logic că iar i-am dat un pic cam mult. O luăm din aproape în aproape. Finally, după câteva încercări, multe, dar bune, am reușit. Bun, hai să prindem contravântuirile. Hai să vedem aici în față cum stă situația. De sus ar mai trebui un pic de tot strâns.
Ia să vedem, am dat drumul la Kinch. This is what I'm talking about, baby. Bun, acum urmează să aplic aceste colțare la fiecare colț în parte și pe la mijloc pentru a rigidiza mult mai bine structura și o să folosesc acest tip de holșurub diblu direct de beton. Am înțeles că se bagă pur și simplu în beton. Dai gaură și îl strângi direct cu impact. Sper ca impactorul meu să fie destul de puternic să-l ducă. Hai să vedem. Se pare că funcționează foarte bine acest tip de diblu holșurub, doar că al meu burghiu este un pic cam scurt. De asta a trebuit să pun un rând de șaibe, așa că trebuie să cobor până în sat să iau un burghiu mai lung. Așa că din nou pauză. Dacă v-ați întrebat vreodată de ce sunt atâtea găuri la un colțar sau o platbandă, nu ca să ai tu unde să dai în funcție de unde îți pică, ci că e musai să le pui absolut pe toate, să le prinzi. Știu că mulți consideră acest aspect time consuming, dar credeți-mă, e important. Știu că nu fac eu absolut totul ca la carte, dar pe cât posibil chiar încerc să fac cât mai bine. Bun, și cum și eu fac greșeli, că e normal, n-am făcut asta până acum, am apucat să bat talpa de susținere, a doua talpă de sus, și cum am grăbit să o bat, mi-am dat seama că trebuie, nefiind lemnul drept, trebuie un pic ajustată pentru că a intrat în interior. Sper că se vede. Și acum ce vom face? O desfacem și o aranjăm cum trebuie. Pentru că detaliul ăsta o să mă arunce foarte, foarte mult la OSB și nu vreau. Mai bine pierd acum 2-3 minute în plus și merg mult mai ușor după.